Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cum se va face lucrul acesta? Dacă atunci când ascultăm ce a zis Domnul Iisus, dacă atunci când citim ce descoperă Pavel, rolul bisericii, rolul noua creației, și nu ne punem serios această întrebare, este poate un semn că legat de anumite lucruri care le spune Scriptura, mecanismul nostru de apărare face ca să nu vrem să ne uităm atent la ce zice Scriptura, ca să nu fie cumva răsturnat lumea noastră așa cum am construit-o, așa cum vrem să funcționeze. Sper că mă fac înțeles, dar hai să iau un exemplu din Scriptură, metode de apărare religioasă, de exemplu, ale fariseilor. Domnul Iisus a avut mult împotrivire de la farisei. Mai mult decât, adică de la lideri religioși, mai mult decât de la oricine altcineva, chiar ei s-au întâlnit pentru a complota să-l omoare. Acum, știai că farisei, sau oare realizăm că farisei aveau, cum să zic așa, motive sau argumente spirituale care în ochii lor justificau ceea ce făceau ei împotriva Domnului Iisus. O să zic asta din nou. Când farisei s-au adunat și făceau tot ce făceau împotriva Domnului Iisus, ei aveau argumente care în ochii lor erau îndreptățiți să facă ce au făcut, chiar să mintă. Au chemat la un moment dat martor mincinos. Chiar să dea mită. După înviere, au dat bani și au zis, ok, ziceți că au venit ucenicii lui și l-au furat. Deci, totul era permis, pentru că aveau ei anumite argumente spirituale care în ochii lor erau îndreptățite. Nu zic că noi complotăm cum au complotat neapărat ei. Nu zic că facem exact ce au făcut ei. Dar tendința aceasta de a găsi argumente pentru a justifica poziția noastră, lumea noastră, funcționarea ei, că nu cumva să fie răsturnată, asta e un lucru care toți facem într-un fel sau altul. În anumite momente sau altele. Apropo, nu am zis asta, mecanismul de apărare este un lucru bun, dar poate să fie folosit greșit și uneori folosit greșit. Da? Ok, hai să-ți dau câteva exemple. Domnul Iisus face o vindecare în ziua sabatului. Șeful sinagogii este împotrivă, dar găsește și un argument religios. Sunt 7 zile, sunt 6 zile. Ok, hai să mă duc chiar să citesc argumentația lui. Scuze. Luca 13, nu. Da, trebuie să fie Luca 13.
Și zice, versetul 14, dar fruntașul sinagogii, mâniat că Iisus săvârșește vinderea aceasta în ziua sabatului, a luat cuvântul și a zis norodului, sunt 6 zile în care trebuie să lucreze omul. Veniți dar în aceste zile să vă vindecați. Și nu în ziua sabatului. Vezi, foarte interesant, nu zice, veniți celelalte zile, o să vă vindec eu. Da. E știe că n-are nicio... Da, știe că nu poate, da? Dar are gura mare spunând, adică el nu are nicio capacitate să facă asta, dar are gura mare să zică, nu, e greșit ce s-a făcut. Nu trebuia să fie vindecat sâmbătă. Trebuia să fie, sunt celelalte zile ale săptămâni, atunci s-a venit să. Da? Ok, în contextul iudei, noi știm că sabatul este ceva extraordinar de important. De fapt, ar trebui să fie și pentru noi. Și totuși, el găsește acest argument biblic pentru a veni împotriva Fiului lui Dumnezeu să spună, bine, nu i-a zis direct. Da? Cunoști acest mod de a proceda. Nu i-a zis direct la Domnul Iisus. Nu a zis, Doamne Iisus, e greșit ce a făcut. Nu. Dar a aruncat așa o vorbă în aer care, când înțelege ce zice, de fapt zice, nu, e greșit asta. Trebuia să fie făcut în celelalte zi. Deși nu zice direct. Și astăzi aud multe învățături care nu spun direct, Iisus nu mai vindecă, dar exact asta spun. Nu spun direct că Dumnezeu nu mai este interesat după ce ești mântuit, ce le interesează este să ajungi în cer. Până ajungi acolo, descurcă-te. Ei nu zic așa, dar când analizezi mesajul, cam asta este. Odată ce ești mântuit, bucură-te că sufletul e mântuit, dar apoi problemele care le vei întâlni pe pământ, descurcă-te. Dumnezeu nu este interesat de asta. Dar a mântuit sufletul tău, e de ajuns. Da? Dar nu o să o spun așa, o spune în direct. Și ce este răspunsul Domnului Iisus? Îi zice direct, ești un ipocrit. Ok, uite răspunsul Domnului Iisus. Fațarnicilor, i-a răspuns Iisus. Oare în ziua sabatului nu-și dezleagă fiecare din voi boul sau magar de la ietle și îl duce de adapă? Adică, tu în ziua sabatului poți să iei un animal, să-i dai apa, dar în ziua sabatului nu vrei că o fiică lui Avram să fie liberat de o legătură a lui Satan? Și le zice, ipocrit. Mecanismul de apărare religios uneori face din noi niște ipocriți. Adică scoatem niște argumente, dar dacă am intrat în noi înșine, am înțelege că argumentul nostru nu ține. Ok, hai să-ți dau, ca să nu fiu lung, hai să-ți dau alte exemple. Deci aici șeful sinagogului se credea îndreptățit. Că uite, nu respectă sabatul. Nu trebuia să facă vindecare în ziua sabatului. Dar nu scrie asta nicăieri. Da, bun. Ce text poți să-ți mai... Ok. Putem merge în Ioan 9. Uite argumentația din nou a religioasă a fariseilor. Capitolul 9, pentru că din nou, uite versetul 14, când Domnul Iisus vindecă orbul de naștere, și era o zi de sabat când făcuse Iisus tină și deschisese ochii, pentru că a făcut noroi și a deschis ochii. 15. Din nou, farisei l-au întrebat și ei, cum și-a caparat vederea? Și el a zis, mi-a spus
mi-a pus tine în ochi și mi-a spălat să văd. Atunci unii din farisei au început să zică, omul acesta nu vine de la Dumnezeu. Dezargumentația religioasă. Ce ți-a deschis ochii? Ce a făcut minuni? Ce a făcut miracol? Stai liniștit. Și diavol face miracol. Omul acesta nu vine de la Dumnezeu. Parcă este o argumentație care am mai auzit. Să nu mă înțeles greșit. Știu că există și Domnul Iisus a zis asta. Vor veni proroci mincinoși și vor face semne, vor rătăci mulțimi. Am citit și eu asta. Însă ce nu am citit este că vor fi numai proroci mincinoși. E cam asta eu văd când aud pe unii. Zici că adevărați proroci al lui Dumnezeu sau oamenii lui Dumnezeu care să manifeste puterea supranaturală a lui Dumnezeu au dispărut. E o specie care a dispărut, cum au fost animale, cum sunt animale în cale de dispariție și au rămas doar pe pământ proroci falsi. Deci dacă cineva face ceva care iese din natural, imediat, și Satana poate să facă. Aici am problemă. N-am problemă să zici că există proroci mincinoși. Am problema când mesajul, într-un mod ascuns, spune nu, tot ce vedeți care iese din naturalul e de la diavol. Atunci am o problemă cu astfel de mesaj. Dar bineînțeles, cum am arătat, nu se spune așa direct, se spune subtil. Ok. Deci, uite argumentul lor. Omul acesta nu vine de la Dumnezeu. Pentru că nu ține sabatul. Wow! Când Salomon a zis nu e nimic nou sub soare, înainte îi dădeam 100% dreptate. Astăzi îi dau 1000% dreptate. Știi de câte ori am auzit argumentul ăsta? Adaptat, bineînțeles, la... Adaptat, da. Wow! Nu, asta nu e de la Dumnezeu. Că nu ține tradiția noastră. Asta n-are cum să fie de la Dumnezeu. Că nu ține datina aceasta. Asta n-are cum să fie de la Dumnezeu. Uite, ei nu fac așa. Atunci nu sunt de la Dumnezeu. Nimic nou sub soare. Era și argumentul fariseilor. Nu e de la Dumnezeu. Că nu ține sabatul. Gândește-te un pic. Sabatul a fost dat de Dumnezeu? Da. În modul lui de a acționa, chiar și ucenici. Parcă Domnul Iisus arăta că în înțelegerea lor că el nu ține sabat, nu e de la Dumnezeu. Și totuși Scriptura mea îmi zice, Iisus a împlinit legea. Deci, nu a încălcat legea. Înseamnă că nu a încălcat sabatul. Înseamnă că problema lor era cum au interpretat ce înseamnă sabat. Chiar în Luca 13, Domnul Iisus zice, și această femeie care era legată de Satana, de 18 ani, nu trebuia ea să fie liber. Ea, de fapt, atunci a trăit cu adevărat sabatul. Pentru că atunci a fost cu adevărat liber. Oare poți să ai o dignă fără să fii liber? Și de multe ori asta este și problema noastră. Avem o înțelegere superficială. Nu ține sabat. Dar avem propria noastră înțelegere ce înseamnă sabat. Nu trebuie să parcurg atâta kilometri. Nu trebuie să... Dar asta am adăugat noi. Și am uitat care era spiritul lui Dumnezeu când a poruncit sabatul. Sau gândul lui Dumnezeu. Sau intenția, dacă vrei. Era ca omul să se odihnească. Vine Domnul Iisus, ajută pe această femeie după 18 ani de chin să intre într-o odihnă și îi spun, n-ai respectat sabat. Ai. Vezi ce înseamnă să fii religios? Să ne limităm la forme și nu la esență.
au găsit și eu motive. Nu, omul acesta nu e de la Dumnezeu. Și văd și acest mecanism de apare. Sunt unii copii al lui Dumnezeu, când văd ceva care nu înțeleg sau care nu intră în ceea ce a fost crescut ei să vadă, automat zic nu e de la Dumnezeu. Că e așa de ușor de spus, nu e așa? Mecanisme de apărare. Ok. Și ei vor continua mai departe. Da? La un moment dat, la versetul 24, farisei au chemat a doua oară pe omul care fusese orb și au zis, da slava lui Dumnezeu, noi știm că omul acesta este un păcătos. Deci, când au văzut că era vadit, că omul era orb și vede, au început să atace persoana Domnului Iisus. Nu este de la Dumnezeu. Da slavă lui Dumnezeu, omul acesta este un păcătos. Dar Domnul Iisus n-a făcut niciun păcat. Așa de multe ori venim cu acuzații nefundate. Nu avem nicio dovadă, doar pentru că am auzit. Și pentru că cineva, și când cineva zice ceva care te deranjează, ești grabnic să crezi orice lucru care se spune împotriva lui. Fără dovadă, o să crezi. De ce? Pentru că omul spune ceva care te deranjează. Și vrei cumva, în sistemul nostru, mecanismul nostru de apărare, cel care spune ceva care ne deranjează, vrem cumva să fie dovedit că nu e de la Dumnezeu, că este păcătos și atunci, suntem liniștiți. Nu mai trebuie să ținem cont de ce a zis, de ce a făcut. Sunt lucruri care trebuie să le înțelegem și de care trebuie să avem grijă. Da slavă. Deci ei se duc chiar să spună, uite, dacă vrei să dai slavă lui Dumnezeu, recunoaște că omul ăsta e păcătos. Ce termen religios, ce argumentație. Dar de ce? Pentru că refuză să recunoască cine este Iisus. Pentru că dacă Iisus este cine este și ce spune este adevărat, lumea lor, a fariseilor, se răstoarnă cu totul și nu vor să piardă asta. Știu că am depășit puțin, câteva minute, îți dau un scuze, imediat, termin. Și la un moment dat vin și spun, tu ești ucenicul lui, noi suntem ucenicii lui Moise, la versetul 28. Din nou, caută lucru pentru a se îndreptăți. Noi suntem ucenicii lui Moise. Noi suntem, da? Și când orbul le zice, aici este mirarea. Orbul nu era orb ca ei. Orbul își folosea încă mintea. Orbul zice, aici este mirare. Că voi nu știți de unde este. Totuși el mi-a deschis ochii. Cu alte cuvinte, mi-a deschis ochii. Voi nu ați făcut asta. Știm că Dumnezeu nu ascultă pe păcătoși. Și dacă este cineva temător de Dumnezeu și face voia lui, pe acela îl ascultă. De când este lumea, nu s-a auzit să fi deschis cineva ochii unui orb din naștere. Dacă omul acesta n-ar venit de la Dumnezeu, n-ar putea face nimic. Scuze-mă că am fost lung, dar e foarte important. N-ar putea face nimic. Știi? La care a ajuns Nicodim. Alți farisei s-a dus la Domnul Iisus de noapte și a zis, noi știm, nimeni n-are cum să facă ce faci tu, dacă Dumnezeu nu este cu el. Dacă Nicodim și alți farisei s-au dat seama de asta, de ce nu s-au dat seama ceilalți? Nu, că erau mai proști? Nu. Sistem de apărare. N-a vrut să vadă adevărul, că nu le convenea. Și căuta orice argumente care să suporte poziția lor. Este o atitudine care ai mai văzut? Eu nu doar că am mai văzut-o. Mi s-a întâmplat să fiu în poziția respectivă. Și ispita este mare. Și mă rog mereu Dumnezeu să mă ajute. Dar știu că astăzi nu mai sunt în poziția unde eram. Astăzi, dacă vii cu Scriptura și mi-arată, frate Glenn, asta e greșit. Accept. Nu contează că e o tradiție de 100 de ani. Accept. Pentru mine, nu țin să apere
vreau doar să ajut pe cineva. În ceea ce mă privește, nu țin să apăr, cum se zice, a proteja o instituție, o poziție. Nu țin asta. Ei trebuia să apere poziția lor, instituția lor. Când deja te pui în poziție, nu să aperi adevărul, dar de a apăra o instituție, de a apăra o organizație, de a apăra o poziție și nu adevărul, ești deja în risc să faci exact ce au făcut farisei. În fine, merg mai departe. Zice așa. Și uite ce spune ei. Când orbul spune o demonstrație clară, în loc să răspunde la ce a zis el, când el zice, e de mirare, voi ziceți că nu e de la Dumnezeu. Ce a făcut el? Ați mai auzit așa ceva? Dacă nu era de la Dumnezeu, nu putea să facă nimic. Ei n-au răspuns la ce a zis el. Când vezi cineva care nu poate răspunde la o argumentație clară, răspunsul lor a fost înjurătură. Când vezi că un om vine cu argumentație din Scriptură și în partea cealaltă vine înjurătură, trebuie deja să știi clar ce se întâmplă. Uite ce zice aici. Zice, răspunsul lor a fost, tu ești născut tot în păcat, ca și cum ei erau născut cu Biblia sau cu Torah. Dar era o înjurătură. De ce zic că era înjurătură? Pentru că ei când spun, tu te-ai născut în păcat, se referă la faptul că tu te-ai născut cu un defect. Te-ai născut orb. Te-ai născut în păcat și vrei să ne... Și apoi zice așa, i-au răspuns ei, și vrei să ne înveți pe noi? Și l-au dat afară. Frate, știu că ce o să spun, poate o să supără pe unii. Dar când în fața unei argumentații clare, tot ce poate să facă unii în poziție de leadership este să înjure și să dea afară, pentru mine este clar. Pentru că nu este nimic nou sub soare. Răspundeți la argumentația lui. Nu, înjurătură și afară. Răspunde, că voi sunteți afară. Răspundeți la ce a zis. Nu. Și de ce? N-au niciun răspuns. N-au niciun argument. Și sunt supărat că li se dă o argumentație la care nu pot să răspund. Și sistem de apărare. Înjurătură, ești născut în păcat și vrei să ne înveți și l-au dat afară. Fii foarte atent la astfel de semne. Când vezi astfel de comportament, e clar că mecanismul de apărare religios e full option în activitate. Poate ceea ce spun acum, nu știu de ce vorbesc despre asta, dar poate ce spun acum nu este pentru tine. Nu fi egoist. Poate va zidi altcineva. Sau, poate nu te ajute astăzi, dar mai trăiește puțin. Și poate o să ajungi într-o poziție și tu, unde va trebui să intri în tine însuți și să spui ce trebuie să apăr. Adevărul sau organizația oamenilor? Adevărul sau tradiția oamenilor? Slava lui Dumnezeu cu adevărat, nu cum zice eu ei, dar slava lui Dumnezeu spune că e păcătos. Nu. Slava lui Dumnezeu, Evanghelia lui Hristos sau interese personale ale unora sau altuia. Când Salomon a zis, nu e nimic nou sub soare. Ți-am zis, înainte de Adam 100% dreptate, acum îi dau 1000%. Dumnezeu să ne ajute. Noi tot avem aceste mecanisme, dar vorbesc despre ele ca să fim atenți. Să fim atenți. Dumnezeu să ne ajute. Dumnezeu să te ajute. Que Dieu te bénisse.